Hello guys! De astăzi o să începem cu un joc. Unii poate știți, crafting and building. Da, cam asta e. Punem emoji random. Ignorați emoji-urile astea ce le-am pus. Așa. Am pus abonații. Acum setăm la următorul. O să punem hardcore, nu niciodată. La adventure facem starting map, bonus chest, coordonatele. Așa. Immediate respawn. Multiplayer ăsta ne interesează. Cheat-uri, keep inventory. Resource packs. Da, bun. Bun. Cred că cam asta ar fi. Da. Bun. Înainte să vă zic, să-i dăm play. Deci, o să facem mai multe episoade, nu știu maxim câte. Maxim cam până facem diamante și încercăm să batem dragonul. La dragon este un pic mai greu. Da. Și facem mai multe episoade. Dacă strângem la episodul ăsta 10 sau 11 like-uri, o să fac episodul următor, nu știu când, poate îl fac mai pe seară mai încolo sau poate îl fac și mâine. Ori îmi scrieți în comentarii dacă vreți să-l fac azi sau mâine. O să-mi scrie. Bine, haide să-i dăm play. Create anyway. Așteptăm. Bun. Trebuie să se încarce. Hai, jocul, încarcă-te. Loading. Bun. Bun. No, dacă nu puneam chest, eram rip deja. Ai de capul meu. Asta să schimb controlele. Urăsc controlele acestea. Multiplayer touch. Așa. Bun, să continuăm. Eu fac clasica în spargerea chestului, torțele și am plecat. Eu sunt pe drum și vin acum. Am plămâni și asta e bine. Da, am să vă zic că avem noroc că putem să facem de multe sticuri. Chiar, astea sunt noi. Albe, ce-ți pot oferi?
Dacă putea să-ți oferă diamante. Mamă, ce repede terminai. În primul episod deja îl terminam. Așa. Bun. Să trecem la aventură. What? Uai, mamă, câte update-uri au băgat, cât am lipsit eu. Hai de capul meu. Multe update-uri. Floare de cactus. Multe. Wow. Poți la recip. Așa. Opa. Templu. Yes. De să spun încolo este un sat, uitați în templu. Avem primul templu. Ce noroc avem. Deci bine 6 și 20 de secunde, deja 6 minute și 20 de secunde, deja avem templu. Bun. Să vedem unde să sărim. Nu mai știu exact unde trebuie să sărim. Era un rip dacă cădea pe ea. Bun! Golden Apple! Întorțele. Oh, enchanted! Oh, așa mai vii de acasă. Mamă, frate. Măcar 15, putem să facem familie. Oasele luăm. Putem să facem familie de câini. Goldul luăm că o să ne trebuiască da. În fine. Luăm TNT-urile. O să ne trebuiască. Așa. Ne suim înapoi și acum să ne suim sus. Stați, să vedem blocurile. Așa, bun. Ne suim sus înapoi. Wow. Unde oameni? Spotify. Ignorați muzicele, dar na. Dați că pun pe pauză și continui. Construim. Bun. Am revenit. Yay! Suntem sus! Așa. Nu ne-am făcut cu ceva chestii, dar lasă. Măcar suntem mulțumiți. Ce avem până acum? Bun, acum să mergem la satul ăla. Din ce știu, sat era acolo, nu? Nici nu mai știu. Am uitat. Da la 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 la. Da, sat, cred. Da, sat. Mamă, dort. Hai cu un fierar. Dacă este fierar ar fi foarte, foarte gad.
Să vedem. Bun. Ce e înăuntru? Chest! Mamă, ce băgați sunt ăștia, le fur tot satul. Bun, avem sac. Punem în el, nu, depozităm. Deci punem ăsta. Pam, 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 pam. Așa. Bun. Patul, desigur. Haideți, bă, dați-mi un pat galben, culoarea mea preferată. My favorite color. Ce mai aici? Cameră de pedepse? Lol, să scrii cameră de pedepse. Cactus. Miau, miau. Pisicuța, miau, miau. Morcov. Bun, deja avem un starter. Bun. Decent. Ia. Da. În barrel ăsta nu e nimic. În barrel nu prea trebuie să-l deschid, că nu găsesc nimic. Maxim, chesturi. Portal în pământ. Fierar e ăsta. Dacă nu mă înșel, da, e fierar. Ia, ce în chest. Nu te cred că bulan să am. 3 diamante. Bro! 3 diamante! Ce starter pack! Bine, cel mai bun starter pack. Eu mi-am făcut, nu știu dacă e la voi, dar ne dă hartă făcută pe joc. Și mi-au picat 2 diamante. Cred că tot o să fie așa, tot pică 2 diamante. Mamă, ce starter pack bun am avut. Bun. E și fierar aici. Avem și ui dacă ne trebuie. Bro, uitați Camila! Dacă aveam o șa, mamă ce ne distram pe ea. Ha? Lol. Mamă, ce-mi place satul. Avem cuptor, blast furnace și să vedem ce mai explorăm. Nu, ce faci, domnul? Nu vreau să-l atacăm, poate rip. Rip Dennis după aia și na. Așa. Sunt vacă mu. Bro, rip iepure în comentarii. Rip iepuri. S-a cam dus iepurii. Rip iepuri. O, doamna Camilă, ce faceți? Bă, cum de nu vin să teni odată? Așa mă enervau că tot veneau aici să le fure. Bun. Ai de cap, mă, se noptează. Și noi că n-am luptat tot sat, dar nu-i problema că ne punem. Așa ușor ne punem la sol. Bun. Băgăm. Nu știu dacă se aude jocul. Dar în fine. Las că pun un pic pe pauză.
Așa, guys, am revenit. Bun. Vedem ce mai pe aici. A, da, casa asta am luat-o. Perfect. Ai de capul meu, cine ne așteaptă acolo? Iron Golem, de ce ești făcut în satul? Da. Dă-te. Ai de capul. Ha, dă-te. Uai. Frate, chill, frate, nu vreau să-ți fac nimic. Doamne, când ți-o spus să faci, o faci. Help me! Rip Denis în comentarii. Ai de cameră, ce repede se strică pickaxe-ul. Fugi, Denis. Fugi. Nu am pat. Bam. Rapid! Mamă. Aici rămâne patul. Vine raid-ul. Hai de cap, nu-și uita că ăștia... Dai! No! No, Iron Golem! Nu te cred. Avem armură gratis. Da, nici armură gratis. Yay! Felicitări, domnul Iron Golem. Rip Denis. Nu mai am multă viață. Da, papa, s-a plecat la o nouă aventură. Aventura. Na, nu mai risca. Nu știu, nu prea îmi place aici. Da, trebuie să plecăm altundeva. Căutăm un alt drum spre altă cale. Încercăm să mergem, căutăm. Pe apă nu mergem, că avem mai mult de făcut. Mergem tot înainte. Încercăm. Când găsim locul perfect, o să ne apucăm și de o casă. Cât timp nu o să mai fi, cât timp o să fiu off camera, o să mai lucrez eu ceva, așa, mai fac ceva pe acolo, o căsuță mică, mai fac o fermă. Deci, peaceful nu mă dau că, na? După aia e cel mai simplu, dacă nu mă dau pe peaceful. Așa. Mefă mică. Să vedem ce avem aici. Nu avem nimic bun să mă de aici. Măcar avem 3 diamante. Și pe ceva? Pac. O sabie, pac o lopată. Nu. Facem ori un topor, ori un pickaxe. Dacă e nevoie, facem o sabie. Da. Pentru sabie nu neapărat. Nu putem lupta aici fără sabie. Cu toporul. Hai de cap, nici aici. Aici e pelea.
Vreau să găsesc în cave de la Descartes. De la cușină. Da. Să vedem. Hai de capul meu. Da. Să vedem. Bro, dar nu dăm de o zonă mai bună de deșert. Deșertul. Suntem în Israel. Direct. Nu mai stăm pe discuții. În Israel. Noi trebuie să ajungem în România, bă! Suntem în Israel acum. Cam asta ar fi, da. Avem altă cale. Calea planului 2. Planul B. Băga și varianta C, cred. Dacă nu găsim, încercăm varianta C. Da. Vedem ce mai găsim. Ai de capul meu. Nu vă puteți închipui ce aici. Să măriți pentru fier? Hai că măriți pentru fier. Dar știți ce? Fac pentru voi că vreți să mă duc acolo. Hai, am pus la plimbare. Trebuia să-mi iau un cuptor de la firar. Da. Pickaxe în comentarii. Bro! Mai știți unde mi-a pus crafting table-ul? O să mă pe filmare. Cred că l-am lăsat în sat. Hai de capul meu. Asta mi-e ultima așa. Hai să-mi bag piciorul. Eu mai am încă ceva în bandă. Ia. Trebuie să-mi țin. Durează un pic, da. Lip crafting.
Nu se pare nici. Da. Domnul general aici. Bro, fix o bucată mai trebuia. Așa. Da. Nu chiar bucată. Face joc troll de mine. Bun. În ce ne trebuie? Păi da, mă, nu cred că nu la serverul. Avem lag pe server. The fuck? De ce m-am... De ce se aude cineva? Habar n-am. Yeah! Bun ziua, doi! Eu luăm căulul. Căul ce e aici? God, man. Da. Uitați, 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 uitați. Uitați acolo. Oh, nu. Oh, shit. Ah, peste nu ajunge la mine. Să-l aduc prin lavă. Bă, dar e deștept, eu. Zombiul ăsta sigur că o să mă dă. Yay! Iron. Și mi-a în cap. Mamă! Bine! Ce avem mult iron de prăjit. Ia. Bro, să merge în lag. Și schelete, mamă! Nu! Scheletule, m-ai făcut să... No! No! No way! No way! Oare mai știm noi coordonatele? Ah! Mamă, ce m-am speriat că e aici. Stați un pic să mă uit pe filmare la coordonate. Sau o să termin videoclip. Nu, nu pe canal, pe filmare.
Da, deci n-am găsit. Cred că aici se încheie 1. Pa, pa! Ne vedem la episodul 2. Pa, pa!